după cum vedeți, nu vrea să funcționeze. Bun, deci, cred că funcționează. Da, ca de obicei. Am intrat iară din greșeală într-o luptă. Dau față zâmbăreața și hai să începem. Nu voi da la acel Hog Rider să moarce. Ca de obicei cu deck-ul meu de nebun vom face ravagii. Da, și el mi-a luat un turn. Nu voi da și un mini PK și voi pune good game pentru că l-am bătut. Și haha. Bun, am primit din nou un silver chest și înainte am încercat să filmez și nu mi-a ieșit, așa că va trebui să... Așa că suntem aici și cred că îmi voi schimba puțin deck-ul punând zapul aici ca să mă pot scăpa mai repede de scheletoni. Dau din nou față zâmbăreață. Bun. Vedem deck-ul de început. Și așteptăm să pună cineva. A pus Fire Spirits, deci știu că are Fire Spirits. Și aici îi voi da da, din câte vedeți are și el zap, dar nu mi este o problemă. Puf, puf, puf. Bun, și acum ar trebui să reușesc să-l bat. După cum vedeți, am și un spectator. Pac. Iar acum voi folosi mini PK-ul aici și voi da așa. Taci că filmez prost. Și ăsta a fost frate meu. Iată. Da, și am reușit să scap. După cum vedeți, mi-a luat acel turn. Da, l-a luat. Îmi ține destul de un turn. Câștigă. M-a bătut. Cum face asta? Și cred că vom juca și o tură
în Classic Challenge. Da, hai. Da, și vedem cărțile, primele 4 cărți. Cred că o să încep cu ăsta și dacă are sunt contrabareze o să îi pun. Da, după cum vedeți, are ăsta. Da, și reușit să-l bat destul. Da, și acum vom pune Mini P.E.K.K.A și Minion Horde. Și am bătut acel turn. Vom pune și un Hog Rider pentru amuzament. Și așa cum îl voi distruge, îl voi distruge cu nervi. Deci, n-ai găsit o sau de... Nu, Și nu avem. Aurie. Nu avem. Tu nu ai. Nu am. Avem tu de la din Grecia. Nu. M-am uitat. și voi bara cu Minion Horde de 8. Ar trebui să-l bat destul de ușor. Și la cel... După cum vedeți, l-am bătut. Deja a treia luptă câștigată. Dăm un zâmbet. Și nu uitați să dați un like și un share. Și acum, hai să deschidem Crown Chest-ul. Da, 2 diamante, un king, 20 de barbarieni, 23 de mortar și 6 Hog Rider. Perfect. Să deschidem și acel. Așa, și după cum vedeți mai am nevoie de 4 mini P.E.K.K.A și mi-l fac de și îl trec la levelul următor. Și cred că episodul ăsta o să-l facem un pic mai lung și vă voi da încă un match. Ok. Mini P.E.K.K.A și ca de obicei combo-ul perfect, dacă nu are zap. Ne pregătim Hog Rider-ul. Un Hog Rider. Din câte vedeți are și Lava Hound. Dar nu cred că o să ne pese că îl batem. Good game și atât.
Bravo nouă, l-am bătut foarte ușor. Da, după cum vedeți, am făcut și de 2. Suntem 3 activi în clan. Și să-mi spuneți niște deck-uri bune. Ca să nu, doar 2, ca să nu-mi schimb ăsta și îl voi alege eu pe cel mai bun. Le voi încerca pe toate. Dar până atunci mai facem un coluptă. Ok. Și acesta este de 8. Mi-am pus deck-ul greșit. Dar nu contează. Și vă pune un Hog Rider pentru a-i bate turnul. 3 trebuie să-i dea. Puf! L-am bătut. Cred că voi face la fel și la celălalt turn, dar nu. Nu am cum. Da. O să scăpați sperul, că dați seama telefonul ăsta. Da, și mai avem puțin. Încă puțin. Și l-am bătut. Da, deci de data asta nu ne-a ieșit. Chiar îmi doream. Să-și punem și Fire Spirit. Da, și l-am bătut. Punem un ok. Bravo. Și cred că vom încheia episodul aici.